o să încerc să mănânc. O să mănânc doar morcovi și muri sau ce sunt astea sucuri. O să încerc să iau copilul, frate. Hai că te pune bine, Sorin. Păi știi ce face ăștia? Toți trei cu Ana și cu Sorin vorbește în privat acum, 100%. Da, știu. Așa. Am venit noi, suntem fraieri. Nu mai bine ieșim noi doi și gata. Bine, da. Ia-mi grăbești. Ce-i, mă, frate? Ieșim mâine, când vrei tu. Eu nu e posibil așa la acolo. Mamă, nu, deci, nu, să nu vă aud, nu mă duc acolo, să fie clar. Știu ce e cam mai postă. Credeam că e unde copii. Ce noroc. Deci o să iau unul câte... Nu mai am unul. Stați un pic.